Boză și Oscar, copilașii mei, se pupă și se iubesc, deși se spune că dacă ai pisică nu poți să ai și câine, că nu se înțeleg. Iată că la mine se înțeleg până și ei. La mine e pace totală, toată lumea se înțelege cu toată lumea. Nu contează că e câine, pisică sau ce-o fi. Aici la noi domnește pacea, pentru că eu sunt pacifistă și altfel nu ar avea cum să fie. Iată cât de frumos se joacă. Ca doi pui de lei sau de tigri. Boză oricum este un tigru în miniatură, eu așa îi zic, tiger. Și cățelul Oscar, care acum se scarpină pe bărbiță, e foarte prietenos cu prietenul lui de bază, Bozo. Bozo! Bozo! Ce faci? Ce faci, puiule? Oscar! Ce faci, Oscar? Și bona, bona lor, avem o bonă pentru cățel și pisică, da, ne-am pus o bonă pentru că trebuia. Eu nu am atât de mult timp să-i răsfăț, să-i plim mereu. Și avem o bonă care și are acasă cățeluș și care chiar îi iubește cu adevărat. Și asta contează. Să avem oameni care ne iubesc, nu oameni care nu au nicio treabă cu animalele. Și suntem tare fericiți. Vă pupăm și vă iubim. O zi bună în continuare și o primăvară fericită!